Salutare tuturor, sunt Andrei Cristian și astăzi vorbim despre condusul off-road. 6 secrete care te vor ajuta la primul tău drum. Dacă o să-ți placă acest video, nu uita să ne dai un like și să te abonezi la canalul nostru. Hai să începem printr-o certitudine. Mașina ta SUV nu a fost niciodată construită pentru a-și petrece zilele doar pe asfalt. Poate ar trebui să te ducă și mai departe, dar nu înainte de a lua în calcul câteva sfaturi despre condusul off-road. Ne-am gândit că n-ar strica, având în vedere că înseamnă și doze sănătoase de bun simț, răbdare și îndemânare. Nu vei reuși de prima dată, dar, prin practică, s-ar putea să-ți placă mai mult decât crezi. Aceste sfaturi nu sunt specializate pentru toate anotimpurile, pentru orice suprafață sau mașină, dar te vor învăța să te aștepți la neprevăzut, cum să ajungi acolo și, la fel de important, cum să te întorci. Primul sfat este să nu te grăbești. Faptul că ești șofer off-road nu face din tine un erou, dar te poate transforma într-un om mai responsabil când vine vorba despre mediul înconjurător sau chiar despre societate. Conduc cu responsabilitate, respecte pe ceilalți, învață, evită zonele sensibile și fă-ți datoria. Știm că pare un sfat destul de banal, dar ar trebui să ne credeți că nimeni nu ia în seamă și acest detaliu. Învață limitele mașinii tale. Nu pleca de la ideea că SUV-ul tău este imun la orice întâlnește. Cel puțin fă o verificare. Piatra încă poate îndoi metalul. Chiar și cele mai pregătite mașini pot avea probleme, așa că, înainte de a pleca la drum, învață limitele mașinii tale. E foarte important, de asemenea, ca SUV-ul tău să fie bine întreținut. Întreținerea unei mașini înseamnă 80% din siguranță, restul de 20% țin de șofer și de atenția acestuia la volan. Poziția este totul. Fie că traversezi zone de noroi, nisip, zăpadă sau doar o pistă murdară, trebuie să știi întotdeauna care este poziția roților din față. Pare simplu, dacă volanul e drept și roțile sunt la fel. Ei bine, nu neapărat. E ușor să uiți că manevrezi volanul cu frenezie pentru a corecta poziția mașinii. Nu e deloc o rușine să scoți capul pe geam pentru a o verifica. Nu pleca la drum singur. Un drum off-road poate fi o ieșire obișnuită de fiecare zi, dar te vei bucura mai mult dacă vei avea cu cine împărți experiența. Mergeți în grup, eventual cu mai multe mașini, păstrați contactul vizual și stabiliți locuri de întâlnire în cazul în care vă despărțiți. Poate n-ar strica și un sistem de stații radio. Învață ce trebuie să faci pentru a ieși din încurcături. Noi veniții sunt deseori surprinși de cât de încet se întâmplă totul. Uneori poți merge mai repede pe jos decât pe 4 roți. Viteza excesivă, pe lângă faptul că va afecta mediul și mașina, este cea mai rapidă cale spre încurcăturile de mai devreme. Renunță la prima idee, aceea de a forța ieșirea dintr-un blocaj și adoptă o variantă mai pacifistă. Nu te grăbește nimeni. Dacă va fi nevoie de troliu, nu te grăbi să-l montezi. Fă totul cu responsabilitate. E timpul la drum. Doar pentru că poți opri tot ceea ce faci și pleca pe coclauri, nu înseamnă că nu trebuie să te pregătești pe tine și să-ți pregătești mașina. Planifică drumul până acolo și înapoi și împarte aceste planuri și cu ceilalți participanți la expediție. Foarte important este să reții că n-ar trebui să-ți lipsească un rezervor plin, apă, mâncare, cel puțin un cauciuc de rezervă, hărți, compresor, GPS, pături, trusă de prim ajutor, telefonul și încărcătorul acestuia, dar și ceva scule. Nu are rost să iei cu tine alcool sau droguri. Chiar dacă nu sună prea spontan, pregătirile sunt extrem de importante în astfel de situații. Ce a mai rămas? E bine, nimic. Pune-și centura și la drum. E bine, acestea sunt sfaturile noastre despre condusul off-road. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să ne dai un like și să te abonezi la canalul nostru. Pe curând!